Uriașul stârnește uimirea vecinilor. Nouă. 100. Nu ne ajunge cântar. Păi la început era ca o minge de fotbal când l-am văzut. Și pe urmă tot mai mare, tot mai mare, tot mai mare. Mai ceva ca în povestea cenușeresei, a crescut dovleacul din grădina Sibianului în 4 luni, cât 7 la un loc. Ce postar, mă, păi eu n-am ce zici? De asta, mă. No, păi cum îl dăm jos? Hai că 4 inci l-am urcat, 4 inci să-l și coborâm. Trebuie să-i chemăm vecinii. Cum de a ajuns bostanul de cartea recordurilor? Ei bine, sibianul, în curtea căruia s-a întâmplat minunea, se jură că nu i-a pus nici măcar îngrășământ. A aruncat în iunie câteva semințe de dovleac și acolo le-a uitat până de curând, când și-a dat seama că doar cu prietenii îl poate culege. Ușor. Ține dumneata, poți și ține așa. Jos, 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 jos. Ușor, ușor. Jos, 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 jos. Acum răsturnăm. Răsturnat. Acum, hopa, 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 hopa. Numai să-l suciți. Da, să-i bine. În față. O, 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 o. Da. Mai mare ca mine. Mirat de așa recoltă, sibianul s-a apucat să-l și măsoare. Bostanul are peste 100 de kilograme și circumferința a 3 bărbați. 210. V-am spus să crească 2. Nu a primit un tratament special față de alții. Asta a fost. Asta este, s-a făcut să fie sănătos și noi să fim sănătoși să-l mâncăm, că singur tot nu-l poate mânca. Îl împărțim la vecini și la rude să guste din bostan uriaș. Plăcintă, la cuptor. Supă cremă, cine vrea. Bărbatul este hotărât să planteze și anul viitor câteva semințe din bostanul uriaș. Învață să se ferească